Băi, nu știu cum să... Știi? Dar... Noi am vrea să... Știi? Nu. Exact. Gat. Deci dacă acea întoarcere la 180... 180. Deci zicem că tu mergi așa, da? Da. Și 180... Vine așa. Deci tu mergi în continuare. La 360 te întorci. 180 mergi în continuare. Păi nu mergi în continuare, dar cu nu, spatele. Deci ca, într-adevăr o schimbare e la 90 de grade. Da. Și te duci în sus. Păi și nu, la 180 e așa, așa, așa. Nu, la 180 e așa. Deci dacă mergi cu bicicleta și dai 180, mergi cu spatele în continuare. Nu, mergi înainte. Doar că ai sărit puțin. Doar și de ce ai sărit? Păi asta e 180 de grade. Păi și după aceea ce faci, frate? Deci după aceea trebuie să faci o, același arc de cerc pe sub pământ? Deci, să te... Ca să faci 360. Da, da. Eu zic că schimbarea adevărată e la 90 de grade, nu la 180. Schimbarea adevărată începe cu tine, de fapt. Începe cu omul din oglindă. Aici, aici. Ei, și bine v-am găsit la urmă, hey, acest episod. Bună seara. Salutare. Geometria în cotru. Geometria euclidiană. Da. Da, Costel, mulțumim frumos că ne-ai adus în seara asta. Da, mulțumim. Salutare. Salut. Deci avem niște invitații, între show-uri, podcast cu mine MC și cu invitatul permanent Vio. Bună seara, capitanul echipei. Capitanul, bună seara, așa. Bună seara. Un fel de Oreste al lui Mircea Badea, ca pe vremuri. Da. Și avem și doi invitați. Oreste era al lui Mircea Badea, nu? Mircea Badea era al lui Oreste. Nu, Oreste era al lui Mircea Badea, da. Cine e la ușă? E cineva la ușă. Hai, bine ai venit, Lidia, stai jos. E Lidia Buble a venit. Lidia Buble, da, Lidia, frate, Buble, suntem uite așa. Bube, hai, mai zi o Lidia. Mai zi un nume. Lidia Buble. Da. Asta e numele ei de scenă sau? Lidia Săvuică? Nu e Săvuică, nu e Lidia. Nu e Săvuică. Da. Și astăzi avem la horoscop. Dobrăte la horoscop. Dobrăte la horoscop. Și tu ai mai gătit. Da. Sport, dar sport, nu. Și gătit. Sport și gătit. Gătit, da. Gătit? Ce ne pregătești astăzi, Bogdane? Deci numele este Hurea Vârlan. Ce sunt, spun eu ce pregătești. Sunt scorpion și octombrie, cum facem? Așa, șuca. Mulți scorpioni în comedie am observat. Ce părere ai despre asta, Dobrota? Adică, Alex, este, care sunt cele mai bune zodii pentru stand-up comedy? Pentru Caterinca. Ce zodii sunteți? Pește. Da, okay. Dar și eu sunt săgetător în scorpion. Eu sunt Taur. Deci Taur, pește, săgetător. Raci sunt cei mai funny. Da? Raci sunt cei mai funny? Păi, micuțul, Sorin Părcălab. Maică-mea. Mama lui Costel. Foarte funny. Mama lui Costel, da. Da. Mama... Trebuie să te apuci să te uiți la întreșor pentru că e foarte mișto. Da. Și vorbesc despre tine acolo. Bun. Meteo. Mergem înapoi la meteo. Cum ar fi așa și să fie meteo, știi, să nu fie nimeni. Adică să fie, da, și meteo acum. Dar pune Marta după aia. Da, e răcoric afară. Bun, mulțumim frumos. Cu ce vă lăudați? Hai să vedem cu chestia asta, hai să vedem cu ce vă lăudați. Nu reușesc să open mic-ul, scot. Nu? Asta e momentul meu, asta. Da, e acum pentru open mic. Pa merge. Da, open mic în fiecare marți aici. Nu, frate, că nu mi-am tăiat unghiile până în carne. A, și ar fi uirea că eu să pot să o ridic. A, dar nu, fără să faci, nu? Adică doar de aici, așa? Da, poți. Da. Scuză-mă, hai mă, frate, că nu mai zic, mă, acum, lasă. Așa, gata. Suntem înapoi, mulțumim. Open mic în fiecare marți aici la Club 99. Dar cum, frate, asta pentru mine este cea mai mare curiozitate. Ce s-a întâmplat că voi erați la The Full? Da. Când vine să râd acum. Da. Dar eu sunt peste tot, Costel. Și la ești peste, mamă, la peste. Eu nu cred în segregarea asta între cluburi. E foarte frumos, foarte bine că nu există. Nu există culori între cluburi. Dar cum te-ai asociat cu Mirel Popinciu și cum cine v-a propus? Ce s-a întâmplat? Drăcea? Da. Ce pula mea? Bă, ne simți. Tu m-ai dat afară, eu țineam bine mersi open mic-ul aici. Ce m-a întrebat dacă vreau să țin open mic-ul și am zis, bă, l-aș ține, dar nu singur. Și tot de ce ai renunțat? Am zis așa ceva. Domn Bojoc, dar vreau să mă credeți. Da, mă, dar mi-a spus că avea aprobarea voastră să facă propunerea asta. Mamă, ce mizeri. Se vede că ești cu The Full.
Nu, am zis că este timpul pentru ceva fresh, Dobrotă și Mirel, da, sunt și foarte mișto. Eu sunt cu 4 ani mai bătrân decât el și de asta se gânde la mine. Ideea e că prietena lui m-a rugat pentru că trece în criza, vrea să-și ia decapotabilă. Bine, n-are o mașină deja, dar vrea să-și ia decapotabilă. Da, vreau prima mașină. Deci, dar e bine, fac treabă foarte bună. Am fost la primul și... Păi da, frate, că de acolo a mers numai în jos. Nu există așa ceva. Nu, e foarte bine, e foarte bine la open mic. Suntem doi MC, în caz că nu vă place de unul. Suntem amândoi pe scenă în același timp? Uneori, da, când, okay. Depinde, dacă se întâmplă ceva notabil, urcăm amândoi. Dacă ce nu, poate să se întâmple părând. Notabil? A fost, de exemplu, doamna Stella odată, nu știu dacă o știți pe doamna Stella. Nu, nu știu pe doamna Stella. Nu? E de învârsta? E o doamnă vreo 50 ceva de ani care face epigrame vulgare și chestii de genul ăsta. Dă-mi un exemplu. Crezi că vulgaritatea e ok în stand-up? Vinde? De astea, spune, uite, un exemplu, nu am o glumă de ei, dar exemplu spune mâncălicatea-r mama. Mâncălicatea-r mama. Așa se adresează băieților. Da, mâncălicatea-r mama. Și are 55 de ani? Bă, de la 55 de ani, 60, da. Spre 60, 55 spre 60. Da. Deci are 43. Da, da, da. Și acolo, cum arată? Rău. Nu știu, mamăiță? Bă, Dobrotă, tu știi că ăsta ajunge pe internet, nu știu. Da, da, dar doamna aia nu se uită pe YouTube, sunt sigur. Crezi că îi povestește un nepot? Și dacă se uită, ce poate să facă pe la urmă? Da, da, da. Nu poate să te bată. Poate să zică de tine, nu știu. Poate să te facă pe acum? Da, da, n-ar trebui să vorbesc cu Rădea, că e din Brăila și mereu îmi spune concitadinule și așa. E foarte... Concitadin? Da, da, da. Bă, deja sunt adică interesant. Adică are cuvinte de genul ăsta tot timpul. Mi-mi place foarte mult de ea. Are copii? Scuze-mi. Da, are. Dar vrea? Știu toată povestea ei, dacă te interesează. Are un copil, i-a murit bărbatul, da, știu. Oh, ok, super tare. Nice. Okay. Nice. Nu-i rău, nu-i rău. Păi de aici, domnă, și de aici fă-tu, fă-tu că ești bun. Cool. Mie asta vreau să vă încurajez. În caz că treceți printr-o suferință, decât să stai să suferi și așa, faci și e mai bun în viața ta. Normal că te apuci de stand-up comedy și faci epigrame cu înjurături. Da, mă, da. Dar ea face umor de mai mulți ani decât am înțeles. Ea face umor, cred că... Scris. Murea de râs, și... bărbasul. Scuze. Vezi, mă, ți-am zis că nu e... Deci, da. De râs. O ia el de aici. Nu, dar foarte bine că face. Felicitări. Da. Eu o susțin. A fost un caz în care am trebuit să urcăm amândoi, că a spus ceva de genul că i-ar face o muie unuia din public. Și de ce v-ați urcat amândoi la sau preț? Să întrebăm dacă ne faci nou. Nu, asta s-a întâmplat, nu e un umor, păi mult da, mai era de calitate. Era dintr-o bucată, cu asta i-ar face o muie? Sau nu, pur și simplu, a avut ea o interacțiune. Așa? A avut ea o interacțiune ceva din public, doar. A vorbit ea așa ceva din public. Și a zis la final? Nu direct ți-aș face o muie, dar cumva în stilul caracteristic. Cuvinte de-astea gen concitadin și nu știu. Cumva în cuvinte de-astea a exprimat la suge. Ce cuvinte sunt așa de-astea mai vechi? Cum să dea muie pe mai știu exact. Exact, ce, spus, ce, da. Ce să făcea? Dă muie pe teletext. Felațiune. Da, da. Felațiune. Felațiune. L-a făcut o rimă cu felațiune. Ei, bună dimineața, felațiune. Salutare, felațiune, ce faci? Și a început podcastul de aici. Da, ce zici, Dobrotă, cum merge până mai departe? Foarte interesant. Și dar, cine mai e ușa un up-and-comer? Up-and-comer promițător? Promițător. Promițător. Mamă, dar e ciudat să spun eu. Cine-i promițător? Da, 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 da. Eu. Păi tu. Da, e un băiat. Spune că eu-s bun, da, da. Da. Cine? Mario Nistor, o să zic Mario Nistor. Mario Nistor. Cei care s-au apucat mai târziu decât mine. Ok, și da, Mario Nistor e bun. Da. Felicitări, da, frate, foarte bine. Dar știți deja. Știu. Și tu ești. Știți că Mario Nistor este, deține recordul pentru cel mai scurt moment de stand-up comedy pe scenă. Știți asta, nu? Da, da, da. Eu, sincer, i-am zis, după faza aia, i-am zis, zic, bă, Mario, ăsta ar trebui să fie trademark-ul tău. Ăsta ar trebui să fie trademark-ul tău. Te urci. Eram la Pitești, la Haș, și a fost el în deschidere cu Sorin Șetreanu și a urcat el primul. Și a fost, bună seara, sunt Mario Nistor, a zis o glumă și a coborât. Bună seara, un one-liner, adică cum n-a fost așa. Bă, sub un minut. Sub un minut a stat. Dar cât de rău putea să fie? S-a emoționat foarte tare. Am fost și noi odată la un show la Mare mai mult și nu mai știu, oricat cineva prima oară și a stat super puțin, că era nașpa și a zis lui Mario, bă, stai mai mult dacă e, da, da, da. Și tot așa, în 3 minute. Deci a stat. Băi, banii am luat. Mai puțin de la mine, mai mult de la Dumnezeu. Și am zis, frate, dar știi ce era mișto să facă după gluma aia? Să facă și mic drop. Nu, a avut un moment de întrebare, nu și-a adus aminte gluma care urma.
Deci a stat sub un minut, n-a dat un singur one-liner. Aici am exagerat eu. N-a dat un singur one-liner, dar a stat sub un minut, pentru că l-am urcat pe scenă și n-am avut timp să fac asta. Sorin a fost, aș, opa, urc! Fiecare cu ritualul, adică Sorin să freacă la... S-a uitat la 5 minute după aia, s-a dus. La... Da, și a fost la... Vrei! Să freacă la cuia. Dar ce, voi nu aveți ritualuri dintre astea înainte de ce show? Ce ritual ai tu înainte de show? Nu vreau să vă zic. Zi, mă. Nu vreau să vă zic. Adică, de ce? Nu o să vă zic. Asta e dacă eram băut, arma ta secretă? Sigur că vă ziceam. Dacă aveai un ritual, sigur îl ziceai. Da. Da. Nu, nu. Da. Nu, n-am un ritual acum. Încerc să-mi găsesc un ritual acum. Dar, Mario Nistor, deci trademark, să urce și să fie, ăsta să fie specialul lui. Un minut. Bună seara, eu am bună fost seara, eu am fost Mario Nistor. Așa să se și cheme. Să fie exact specialul, să fie exact gluma. Da, bună seara. Titlul să fie transcris. Bună seara, vă mulțumesc foarte mult, eu sunt Mario Nistor. Da, da, da. E bună seara, puncte, puncte. Da. Deci Mario Nistor, și tu Bogdan ce mai faci? Bine, mulțumesc. Care e faza? Cu ce te mai lauzi? Cu ce te lauzi tu? Nimic. Cum e la mulțumesc mult că ați venit aici cu țigară, dacă puteți să trăiți și mie vreo. Cum e la Pro FM? E ok. Vreți să veniți? Dacă știam că nu-i problema aici. Mamă, Nu e da, normal. Adică nu m-am gândit exact pe 23-26 sau... Venim, frate, sigur că da. Da, mă, cum sunt normal? Păi normal, normal, frate. Mi-ați dat mesaje vocale pentru rubrica aia, e ok. Chiar da. Da, nu, suntem engaged. Da. Da. Abia aștept să termin cu open mic-ul, să fiu și acolo. Unde? Da, chiar cum, unde te vezi peste open mic? După? Peste 3 open mic-uri, unde te vezi peste 5 open mic-uri? Nu, nu știu, vreau să mai vreau să mai bă, prezint open mic-ul. Bă, dar laudă-te cu faza asta, că cu mergeți ce? În maraton. Că mergem în turneu, da, da, frate, da, da, da. Merge un turneu toți 8, toți 8, da, care da, în afară de... trece. Toți 8 prieteni. Nu, e ok că mergi tu și toți foștii mei prieteni, e super ok, adică aia zic, tată, de-abia acum a conținut. Haideți, fiți atenți. Da, turneu cu niște oameni, formula nouă. Ce oameni? Deci Miric, Virgil Ciulină, Ioana Luiza și Dragoș Mitran și eu, Alex Dobrotă, Mădălin Cârje, Florin Gheorghe și Mirel Popinciuc. Tot dă-te-n pui mei, bravo! Da. Cum cât e show ăsta? 27 noiembrie, cred că e. Așa? Da. A, cât timp facem pe scenă? Da. Cred că în jur de 15 fiecare. 12-15. Cât înseamnă asta? 12-15. Cât înseamnă asta în ore? Ore 40, oră jumate. 40. Oră jumate, zicem. Adică hai, nu-s poate nu-s fac toți 5. Da, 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 nu, e mișto. O oră 40, 8 oameni, unul după altul. Și cum stați în camere? Asta nu ne-a hotărât. Vedem, o să ne batem care stă cu Luiza. Stă un pic, era cu cazare turneul ăsta. Nu, mă, nu, nu, stai așa, nu ne-am gândit până acolo. Să vedem dacă mergem întâi. Deci cine termină? Deci Ciulin, Mirică, eu și cu Popinciuc prindem trenul de la 8. Restul vin cu trenul de 10 jumate. Deci și... mergeți cu două mașini. Nu, am închiriat dubiță. Bă, ce tare! Trebuia bă, autobuz da, dintre ăla. Da, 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 da. Și deci o dubiță cu câte locuri? 8 locuri. 9, spun 9. Cu 9 și cu cine conduce? Da. Plus opener. Plus opener. E dubiță de 8 plus opener. De 8, de 8 plus... Au și jumătate de scaun pentru el. O să stea Mario picior peste picior înghesuit așa. Mario acolo pe stă pe știi cum e ăla, cum se pe cotieră. Mario, nu mai respira că ne îngrămădești. Da, măcar să mă lăsați în portbagaj, mă, că e mai confortabil. Pe bune, stau în bagaj și are mai confortabil în bagaj și are. Mamă, măcar... n-aș vrea să fiu în locul lui Mario. Și deci câte zile e prima tură? E o singură tură. Așa? 6 zile, cred. Da. Mamă, ce șase tare, zile, bă, băiatul. Bă, extraordinar. Deci, super tare. Eu, sincer, știi ce? Filmați, nu? Nu. E cineva care filmează. Ar trebui cineva să facă un vlog. No, asta ar putea no, să facă Virgil ceva, poate. N-ar trebui să facă? Trebui. Dar oricum a zis o chestie foarte drăguță, nu știu dacă putem să o zicem. Nu. Că e... No. E... Da. Ah.
Of, dacă beam eu acum. Vai cât ce la două ziceam. Pahare de să iasă. Vai, la știi cum. Știi cum era? Mare noroc ați avut. Da, foarte frumoasă. Deci o să fie o excursie pe cinste. Vișeul de sus facem. Nu știu dacă ați pe bune, la vișeul de sus faceți? În loc de ăla de jos? Dacă agăți harta în punctul ăla, stă strâmb așa harta. Dacă o agăți în vișeul de sus. De unde e vișeul de sus? Lângă cel de jos, nu știu, pe Maramureș. Ah, Maramureș. Mai sus de Maramureș. Mai sus bine, de Maramureș. Nu e Ungaria, mai sus de Maramureș. E vișeul de sus, e după Baia Mare. Da, da. Papa, avem și Baia Mare, oricum. A, dacă sunteți la Baia Mare, după aia e mai sus vișeul. E foarte în capăt vișeul de sus. Da, am mai fost odată acolo și a fost nice. Pe bune? Băi, am fost în vacanță la Câmpul Lung. Acum, asta 5 zile am fost la Câmpul Lung. Ai fost cu tichete? Zici că am fost la... Nu m-am dus, am stat într-un sat. Foarte cum să cade oamenii pe acolo. Bă, am stat într-un sat, am stat în Valea Mare Pravăț. Și mă mai duceam în Câmpul Lung să iau, să mai fac cumpărături la Carrefour. Așa. Care e și sponsorul nostru. Carrefour, sponsorul nostru, dacă vor. Carrefour! Ca dacă vreți Carrefour să fiți sponsorul nostru, super tare. Suntem fără, nu avem momentan magazine de retail și de retail. Deci nu avem moment. Deci și apropo de succesul debordant de care mă bucur acum cu emisiunea Ai Umor. Cel puțin la zona de sate, nu-ți vine să crezi. Rup la sate. Rup la sate. Da. Deci eram acolo, stăteam undeva la într-un sat. Și când mai ieșeam să mă duc până la mașină să... Plâng? Să plâng de viața mea. Să așa. Ca să fac dimineața când mă trezesc, eu și roa. Eu și roa, cine mai umezim așa. Formația roa care Dumnezeu să-i întregă. Așa? Și a venit, a oprit o mașină. Dar ce faceți, domnul actor? Că nu mă știu. Încă nu ești cu nume. O, domnul actor, ați venit aici. Cum vă place satul dumneavoastră? Și am... mai spuneți, domnul actor. Și ne-ați împușcat cu un pistol. Ai luat din gură pistolul ăla. Adică te doream să întâmple asta odată. Ce bun a fost. Ce faci asta? Să trăiți. Dați așa că l-am încărcat. Ce bun e asta. Știu că să stai cu... Domnul actor, ce faci? Scuze-te. Ce face? Ce cum e pe la noi, pe la sat? Ce este foarte frumos, așa să se numai puțin gând. Da, da. Asta e un sketch foarte mișto cu un tip care se încearcă să se omoare cu un pistol făcut din degete. Ar fi drăguț. Așa. Da, mă rog, atât am. Trebuie să de aici pune. Da, și e destul de multă lume pe la așa și după aia un prieten de la Câmpul Lung mi-a dat mesaj și zice, mi-a spus un prieten că ești în Câmpul Lung, că te-a văzut la Carrefour. Legend has it. Mamă, da. Și îți dai seama, eu nu mai pot să mai merg acum. La Carrefour. Nu pot să merg la Carrefour. Câmpul Lung. Plus că și prețul e destul de mic, dacă îmi permiți. Am ajuns să-mi iau lapte la Lidl, exact. Cu aia asta Lidl. E viață. Lasă în pula mea. Nici deci, nu știu brandurile. Nu, dar e clar că nu pot să mai duc să mă mai duc să-mi fac cumpărăturile în România. Trebuie să mă duc să-mi fac cumpărături, mă duc la Mega Maldive. Să mă vezi pe mine cu două sacuri din Maldive. Ce faci? Am fost până la Mega, la Maldive, că nu mai poți. Toată lumea mă recunoaște. Trebuie să mă duc să-mi fac cumpărăturile în Barcelona, la un chioșc. Am uitat să iau țigărmânturi cu un pic în Barcelona cu zborul de 8. Auzi, dacă tot ești în Barcelona. Auzi, dacă tot ești în Barcelona la cumpărăturii mei și mi-e o brichetă. Da, stai că trebuie să mă întoarc. Pot să reprogramez zborul? Da, foarte bun. Și deci asta, turneu. Da, mă, frate, ce ai mai făcut? Deci turneu cu aia, da, mișto. Deci mișto, van,
Da, dubiță, 8 prieteni, oameni, voie prietenie, bună, voie bună, da, prietenie, da, da. Da. Ziceți că sunteți prieteni, așa? Există vreo râcă între voi? Da, adică 6 din 8, super mișto. Da, da, da. Calculezi foarte bine. Tu simți așa că ai pierdut din prieteni, Bogdan? Nu. Simt că nu i-am avut niciodată. Simți, da. Nu poți să pierzi cine a avut niciodată. Da, exact. Te simți singur așa? Erau prieteni dacă nu erau de căcat, dar în rest... Cu cine okay. dormi în pat? Ai vreo jucărie cu care dormi? Nu, cu Dobră, tu mai dormi. Da? Da? Da. Eu sunt cu toată lumea, ți-am zis că nu țin segregarea asta. Foarte... Da. Dar nu există nicio segregare. Segregarea asta este mai mult așa la suprafață cât să ținem flacărea aprinsă. Relația noastră, dacă devenea monotonă, ajungeam cumva să ne plictisim unii de ceilalți. Dar ținem flacărea aprinsă asta de invidie. Da. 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 De invidia asta care pentru team building că are succes team building și că Bobo are 3 sala palatului. Da, e chestia de suprafață și ceva. Până la urmă, glumele sunt aceleași din Bulgaria, nu mai contează nimic. Adică restul sunt așa de suprafață. Toate sunt de suprafață. Da, știi să ținem flacăra, că noi n-am nicio problemă. Nu, dar nici nu contează asta, adică e o cursă doar dacă nu mergi. Da, frate, stai puțin, că până la urmă eu dacă aș fi avut banii lor, eram mai nefericit. Ce făceam? Da, bineînțeles. Eu sunt fericit doar cu banii pe care i-am acum. Da, corect. Nu trebuie mai mult. Da, chiar. Înainte de ai umor erai supărat? Chiar că acum am mai mulți bani, stai puțin, că e chiar... Da, nu știu, vă înțeleg. Mă înțeleg acum dacă mă urâți și sunteți invidioși. De chiar voi mâncați în aceeași mâncare 2 zile sau care-i vânză? Doamne, ferește, niciodată. Clar. Eu arunc mâncarea după ce... După ce nu o mănânc. Eu fac de mâncare pentru mine, pentru familia mea și fac de mâncare pentru săraci. Și aduc la club. Le mai dau lor. Mai dau viu, Teo. Uite, ți-a spus că vreodată paste țăranilor. Paste cu pătrunjel. Cărbunara, mă, țărani. Cărbunara, mă, băiatră. Deci pastele astea e cam o măligă, dar fii atent, mai împărțite și... Mâncă, mă, pâine lungă vreodată. Pâine lungă. Gata, terminați, că nu e ok, invidia asta așa. Terminați cu invidia asta. Pe bune. Doar pentru că cineva dintre noi mănâncă în fiecare dimineață pate de rață. Wow, mega, de la mega din Barcelona. Mega din Barcelona. Cine se poate lăuda? De la mega imazi. De la mega imazi. Bine, hai să ne ducem, ne întoarcem în ceva discuție interesantă. Bun. Cu cine veți vota? Ce? La ce? La Revolution? De la Stand Up Revolution. Pe o să fie foarte greu. Cel puțin pentru mine. Asta vreau să, acolo vreau să te duc. Unde, cu cine veți vota dintre cei care sunt acum? Păi ori o să votez cu toți trei, ori cu niciunul. Cu toți trei? Care plecă păi în stai turneu. Puțin, de ce ai mai votat după aia? Că e ca și cum... Deci așa, deci dacă ajung în finală toți trei. Oamenii care plecă în turneu, de obicei, adică, nu? Popinciu. Florin, Popinciuc și Cârge. Și Florin Gheorghe. Care dintre ei credeți că n-ajunge în final? Eu știu. Mă rog, despre cine ați vorbit exact când ajunge în final? Eu am părerile mele, dar voi... Băi, asta o să fie interesant. Oameni buni, acum dacă încă mai sunteți aici, de ce ați fi? Dar dacă mai sunteți aici, luni, când filmăm extragerile, o să fie cea mai tare ediție. De ce? Extragerile. De ce? Pentru că până acum a fost așa, cu alegerea noastră, ne-am pus noi amprenta, în battle-uri am avut noi un mic control, dar aici e soarta, e norocul, este cum e, iarăși s-ar putea să se nimerească battle-uri nedrepte. Cum a fost anul trecut. Cum a fost anul trecut, cu tine și cu Cârșe. Și după a aceea, fost mai nedrept pentru el. Dacă e să mă... Da. Uite, vezi, și ei pleacă în turneu, ei ci că-s prietenii în pula mea. Da, băi, asta e partea mișto, că acolo o să fie... Acolo o să fie interesant. Aia e ziua mea de filmare pe care eu abia o aștept. Care-i pariul tău? Per total. Pariul meu per total? There can only be one. There can only be one? Da. Este în funcție de luni. Pentru că luni...
sunt, pot fi niște dueluri pe care să elimini. A, din echipa mea. Dar chiar e vreunul din ăștia trei la voi în echipă? La vreunul din voi în echipă? Da, Florin Gheorghe. Florin e la tine. E la tine, la mine e Geo Adrian. Și el este contender. Și Tudor Costina, care mi-a zis, am vorbit cu el și mi-a zis că e foarte strong pe material pentru semifinala. Nu, eu nu. Eu simt foarte strâng pentru mine. Da. Foarte, suntem foarte motivați, tot două picioare au și ei. Da, da. Nu ai de unde să știi cum nimeresc, ne dorim. O să iasă. Că aici e faza că o să fie amestecați, toți. Da. Asta e partea cea mai drăguță, că o să fie toți amestecați și o să... Eu aș fi făcut grupe valorice. Aș fi făcut două urne. Făceam, cum asta? Fie, ia, explică-mi un pic. În loc să fie 5 urne, eu făceam 2. Fiecare antrenor, gen, își selecta 2 oameni pe care îi punea, pe care îi săpăreau că au mai mari șanse, fără să le zic, și îi punea într-o urnă. Și pe cealaltă urnă, ceilalți 2. Și fiecare și după jurat, aia să ajungă cum ar veni, adică să fie 5 nu... din valoroși cu 5 în finală, 5 valoroși cu 5 mai puțin. Păi, dar în loc să ai 5 așa, aveai doar 2 și aveai tot 10 dueluri și strângeai câte unul și atunci aveai valori și erau mult mai mici șanse să pice care au trecut. Păi dobro, nu e ok, cârge. Mă, tocmai asta e partea interesantă, e okay, la joc. Nu e ok pentru că trebuie să zici tu care e mai slab din echipa ta. Nu, da, nu e ok, asta, jurat, e mișto să se întâmple chestia asta. Eu am făcut asta la... Da, ai făcut. Dar e mișto să se întâmple să fie... E că... mișto pentru că e de adevăr, contează doar cine câștigă. Atunci nu mai contează cu cine pici, contează doar câștigătorul, da. Dar așa, pentru calitatea overall finalei... Pentru calitatea finalei. Calitatea finalei, ar fi mai bine să faci valorii cum ar veni, ca să nu pice doi oameni buni la duel. Da. În semifinale. Eu zic asta pentru că sunt în echipe, sunt și foarte mulți, adică sunt, hai, unul din fiecare echipă care ar putea să aibă șansă să ajungă în finală picând cu unul mai slab. Da, asta am zis și eu. Și așa dacă ai doi, cam ai unul, doi care știi că-s bun la fiecare echipă. Păi și ăia, cum ar veni ăia din prima urnă să fie în battle cu cei din a doua urnă? Asta, așa zici tu? Da, cu ăia slab. Cei mai buni cu ăia mai slab. Ca să-i elimine pe ăia slab. Ca să-i elimine pe ăia slab, nu e ok. Da, da, până în același timp poate să fie surprize. Cum ar fi care? Păi poate să fie, ce n-a fost surpriză și la grupe, când a fost unul care era cotat teoretic mai slab, a fost mai bun decât... Da, nu știu. Așa, adică așa îți păstrezi calitatea până la final și... Îți păstrezi calitatea până la final, da, pentru... Ei, nașpa că trebuie să... Da, e mai mișto jocul așa, să vezi cine, cu cine nimerești. Da, eu, mie îmi plac ai mei din echipă. Mie, ce să zici? Îmi plac ai mei, nu pentru că sunt ei buni la stand-up, da, îmi plac pentru că au atitudinea de frate, știi ceva, cu oricine. Pic cu dimpotrivă, aș vrea să pic cu unul bun. Da? Să fie battle mișto. Adică dacă nimerești, adică să fie un battle dintre ăsta, să zici, ăsta e favoritul și să o dea bine celălalt, să fii acolo, da, mișto, să știi, să zici, mamă, pe care îl dau, că ăla îmi place, l-am văzut, dar nu dai pentru că l-ai văzut înainte. Da, da, da. Îl dai pentru momentul ăla, prezent în care, în care au fost, știi? Da. Vezi? Wow, toți oamenii acum care se uită. Când e mă, frate, stand-up revolution? Spun și eu, că eu tot ascultam căcatul ăsta. Ce este de-a vreun ce este de-a vreun Bă, stand-up revolution e o emisiune în care ce jurați. Hai, stai cu mine, că mai am o grămadă de explicat. Câți jurați? Aoleu, sper că nu mori cu vomă în gură, băga mea și picioare. Încă un episod. Da. Hai să încheiem pe o tonă pozitivă. De ce să încheiem? Ce? Ai, okay, mă, și-a revenit. S-ok. Și știi ceva? Nu mă mai droghez niciodată. Bravo, bă, Bilț. Și o să și particip la emisiunea voastră. Și eu, gata, că mă duc să particip la emisiunea asta. Ești în semifinal. Ce zici, mă, Viu? Ce zici, mă, Viu? Nu, de fapt, nu, mă, Bilț nu este. Adică nu trebuie să zic.
Nu mai zi, nu mai zi. Builds nu se știe. Da. Gen clar la el, clar nu se știe. Bine zis că nu, se, Builds știe. Nu se știe. Bă, efectiv, eu să știi că am foarte mare. Băi, un tip Builds este atât de interesant, Builds. Pentru că a venit foarte încrezător, bă, băiatul. Cu barca. Cu barca, da. A venit foarte încrezător la... Pare la... Da, la copa, auzi, pare că a venit, pare că a venit cu, cu o tăia din Itău, cu o tonă. Pare că a trecut marea și... că a mers pe vârfuri, pe... De, de, din mare ești. Mereu ca și cum ține capul la suprafață. Că e fi... Vorbești, pare că ține capul la suprafață. Mai știu ce într-o este. Într-o piscină de 2 metri. Da. Că seamănă cu un porumbel, că bă, ce mereu da, așa. Da, da. Dar Bills are, are șanse, bă, frate. Deci o să, are șanse să fie un comedian foarte da, bun. Da, are, are. Și are încrederea aia oarbă. Da. Are o încredere oarbă. Deci este... Wow. Da, că a venit, la, a fost în battle cu Cârșe și a fost mult mai sigur pe el decât a, Mătălie. A fost, a fost da, foarte mult bine, mai sigur. Da, a fost foarte bine. Și la sfârșit a fost, da, un pic nedrept. Deși așa ales și ales prost materialul. Da. Adică pe al lui. Pe al lui, mă. Da. L-a zis pe al lui. Adică e material. Mi-a scris pe Messenger, mi-a zis așa: "Bă, ce material să dau nu, acum în etapă? Lui, nu, ce, mă, nu, ce Costel? Costele, ce zici, mă, ce zici, puncte, mă, puncte, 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 puncte. Ce zici, mă, puncte, de puncte. Costel. Că mi-a zis ce material să dau, ăla, să-l păstrez materialul bun pentru final. Zic, bă, nu păstra materialul bun pentru final, lasă, vezi tu un final ce dai, tu dă acum cel mai bun. Și ăsta a dat cel mai bun, când aia mai, era mai bună gluma aia cu arte și meserii, jur că dacă da, nu era da, mult da, mai bună asta. Da. A zis de vreo câteva ori, pula. Da, așa da, a zis-o. Îmi suge pula. Da, îmi suge pula. Bă, știi cum, nu știu dacă, deci... S-a început să ningă în studio. S-a lăsat un frig. A început să avem apă la gură. Că nu-mi suge pula. Deci eram cu țurțuri așa. Deci era, bă, atât de amușcat-o. Știi da, că da. Eu nu cred că există bip pentru pula aia zisă. Eu cred că nu există bip să acopere toată treaba aia. Să-mi sucă bip. Deci este, a dat. Să aude da, peste, da, da să-mi sugă pubibla. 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 Da, deci neinspirat mi s-a părut, dar încrederea a fost put mare. La sfârșit era, da, e o farsă, n-a ieșit Cârje, nu? Adică n-am zis da. Asta, dar avea atitudinea asta de, da. Da, bine, ok, hai să lăsăm gluma la o parte. Deci în ce echipă? Am înțeles, ha, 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 ok, ha, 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 ha. Hai, deci merg eu mai departe. Nu, Vlad, nu, e, merge mai departe Mădălin Cârje. Mm-hmm, ok, o farsă, unde-i jugarul? Și chiar era acolo. Și chiar era jugarul, jugarul chiar era. Da. Deci nu e o glumă. Jugarul. Bine, adică atunci să-mi sugeți pula. Întrebări. Nu mai pun pula. Bun, hai să vedem. Mă scuzați pentru vulgarități. Ce recomandări să avem pentru oameni? Ce ați recomandat? Dacă ar fi să recomandați ceva. A, specialul ăla care vă spuneam mai devreme. Încă o dată? Al lui Phil Henley. Ulala, ah, shit. Ce e asta, frate? Mamă, Phil ce Henley. Mișto, Phil Henley. Dar voi vă uitați la, adică le alegeți? Da, mă uit la podcastul lui Mark Normand cu Sam Morrill și acolo l-au promovat. Acolo se întâmplă, frate, minunea. Da. Phil Henley. Și din ce țară e? Ulala, se numește special. Da. Deci asta ne recomanzi, ok. Henley. Cine recomanzi, drăge? Zi, frate, unul român. Da, nu stand-up, mă, nu stand-up. A zis o carte, scuză-mă, zi-mi o carte, scuză-mă, drăge, a zis o carte. Deci aș vrea să recomand Cireșarii. Cireșarii.
Moara cu noroc superbă și Baltagul. Bă, superbă, deci vreau, vă recomand, nu știu dacă ați citit Ion. Bă, bă, coaie, m-a rupt. Deci primul sezon e așa și așa, dar după aia se duce, coaie. Bă, nu știu, este bă, iubirea asta pentru pământ, bă, da, bă, e faza aia, când intră Șerban în Pavlu, mă omoară. Deci, deci mă distruge, efectiv. Bă, frate, deci, bă, foarte, bă, cum iubește Ion Meleagu. Da, Meleagu. Deci foarte, genial. Bă, și da, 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 da. A pupat pământul, frate. Da. Asta ar fi un sketch foarte simpatic. Asta ar fi să vină Bion din roman, murdar cu pământ la gură, și să fie Maixa. Unde ai fost? Am fost până la cârciumă să beau o bere. Iar te-ai sărutat cu pământ. Ai fost să săruți pământul. Am fost, mamă, să sărut niciun pământ. Sâmbeat mort. Sâmbeat mort, mamă. Am fost la cârciumă. Sâmbeat mort. Bă, ai pământ la gură. Ai pământ. Bă, te înțeleg, pui pământul, dar nu te mai săruta cu limba cu pământul. Ia de jos pantaloni, de jos pantaloni. Bă, mama, pot să beau, să mor eu dacă nu am fost. Ai țărână la fund. Spală-te că țărână la fund. Eu jur, am făcut un pis de nu e nămul aici. Nu, nu e. Dă pantaloni jos și chiloți. Ce-s cu urmele astea de pământ pe chilot? Nu vezi că ai gropi? Unde ai dat? Unde ai dat? Unde ai? Pe cine? Ce pământ ce ai pământ ai da, te-ai protejat? Te-ai nu a fost ar. Bă, bă, lasă frășeala, mă, Ioane, mă, să vede, să vede, bă, pe tine, mă, Ioane. Ai o problemă, mă, ai o problemă. Ai o problemă, pe bune, lasă-mi ai pe pământ. Oprește-te, mă. Lasă-mă, mă, dacă mie îmi place. Iubesc pământ, ce vrei, lasă pământ. Pământul în pace. Da, după aceea la altar. Că-ți iau pământ. Cu un pământ așa la borcan. La borcan. Băi, de nevastă. Da. Și Maica care încearcă să ia pământul să-l ducă. Da, da. Cu o sapă. Ți-am să te mai prind cu asta aici. Da. Ce faci, mă, cu pământul meu? Da, ok. Ion. Te-ai la pământul meu? Da. Te cam uiți la pământul meu. Da, exact. Exact. Stă cu pământul și mai vine asta. Ăsta e pământul dumitare? Ce treabă ai tu, mă? Ce treabă ai tu cu pământul meu, mă? Ce treabă ai cu pământul meu? Ia vezi de treabă. N-ai pământul tău? N-ai Stai, mă, liniște. Dă-te mai încolo că este serios acum, stai mereu. Bă, mereu, unde mă așez ești tu aici? Asta mă enervează. Bă, fuz la cap, dar dă-ți... Efectiv, stai, oriunde mă vreau și eu să stau aici, stai sub mine. Pe bune, dacă nu, deci m-am săturat, stai pe bune. Cât pământ, frate, cât pământ s-a. Ion, dragostea pentru pământ. Bă. Deci dacă nu mai aveți, tu ai zis cireșari. Da. Așa. Neapărat să vadă filmul. Cireșari filmul? Da, foarte bun. Tot serialul rupe. Da, da. Tot albumul m-a distrus. Cireșari, frate, deci Cireșari ar trebui. Vezi, dacă nu suntem Cireșari mergea foarte mișto. Făcut serial pe Netflix. Eu nu mai țin minte Cireșari, nimic din Cireșari. Erau niște copii Cireș. Erau un băiat ursul, nu? Erau, se duceau, aveau tot felul de... Erau ca un fel de Scooby-Doo. Da, Zou? Comuniști. Scooby-Doo comuniști. Când îi dădea, tovarășe Dumitru Constantinescu. Și mi-ar fi reușit dacă nu era tovarășul ăsta. Dacă nu era tovarășul ăsta. Și partenerii lui Băgăcioși. Securi, dacă nu era securist. Și tovarășii lui Băgăcioși. Dacă nu mi-ar fi erau securiști. Dacă nu mă sifonau ăștia. Da. Tovarășii Constantinescu Dumitru. Da. Mi-ar fi reușit. Chiar mi se pare că în comunism aveau nume mai lungi oamenii. Sergiu Nicolaescu, da. Dumitru Almaș. Da. Ionel Topârceanu. Nu, Ionel George Topârceanu. George Topârceanu. Da, da. Care, nu știu dacă știți, dar George Topârceanu, iată oameni buni din țara. Era mason. Aflați live aici. Live pentru sunt sigur că mulți dintre voi nu știți, dar George Topârceanu a copilărit la Nămăiești. Ah. Da, ce, fraților, ce pentru Nămăiești este un sătuc mai sus de Valea Mare Pravăț, unde am fost în vacanță. Și casa lui memorială, tată, memorabilă. Memorabilă.
Memorabil, nu e deloc memorabil. Că nu are, mai... poți să vizitezi casa lui memorială, dar de ce ai dar de ce ai face? Deci când ajungi acolo, deci când ajungi, bă, hai să facem un drum pentru asta să vizităm, știi, o ei familia și hai să mergem pe la casele memoriale. Când ajungi la casa lui Topârceanu și te uiți așa, știi cum? Din a treia înapoi în a doua. Faci frumos din trei, trei și te întorci pentru că nu-i copii, tăticul nimic de copii, spuneți că am fost la casă memorială, da? Da, pentru fost. Că era doar o statuie așa și cu un băiat care stătea așa. Asta era casa lui? Era o da, mă, era o statuie acolo, o curticică foarte mică, o casă. Sunt foarte mișto casele în zona respectivă. Casele astea de prin Câmpul Lung pe acolo sunt foarte frumoase. Da, un singur etaj, dar cu niște... arată foarte bine. Și era o casă cu un etaj, cu un balconaș. Avea o casă cu etaj, dar foarte, cred că undeva la 120 de metri pătrați, așa din ochi am fără măsurat. Fără amprentă. Frumos, deci camerele aici așa, deci a pus, cum intri în curte, ea pe stânga, cu două camere, cred că așa, o ușă pe centru și deasupra încă două camere. Cam așa... 200.000 de euro. Vezi seama că-i scumpă. E casă memorială. Foișor în dreapta, fișină în dreapta. Și mega în spatele aproape. E... la nici 13 ore de metrou. Dar în spatele casei, teren de fotbal. Las-o în gâtul, mă, zic, că numai George Topârceanu să le dea mingea. Când se duce mingea la George Topârceanu, trebuie să plătești bilet. Mă scuzați, cât da, e intrarea la casa memorială. Cam dat intrarea la casa memorială, că am spart și am pula. Mingea și-am spart geamul la casa memorială. E 6 lei intrare. Uite, 10 lei și pentru geam. Foarte mișto, mișto. Wow, ce-a scris ăsta. Wow, ce-a scris ăsta. Mamă, super tare. Și dă și tricoși. Că face... Mamă, foarte drăguț. Ia mă mingea, dă-i acolo, mai dați tare. Spargeți geamul lui Topârceanu. Foarte tare asta. Da. Da, exact. Oh, deci... ce-a scris asta. 6 lei, 6 lei Topârceanu, da. Dar la Nămăiești, Nămăiești, foarte... Da. Sunt multe. Și păstrăvăria, am fost la păstrăvăria Bătrâioarea și m-am dat așa. Cu ATV-ul. Așa. Că, pentru că la păstrăvărie... Asta știi. Da, este pe drumuri de munte, foarte drăguț. Acolo se fac tot felul de... în zona aia se fac tot felul de trasee montane cu motocicleta așa. Și cu ATV-urile. Ba, asta cu motocicleta cred că o să mă prinde și pe mine. Da, vrei să dai de ea? A, trebuie să dau. Trebuie să dau de ea? A, trebuie să dau. Nu, ATV. Da, că la ATV nu ai. N-ai nicio treabă. Dar el n-avea servodirecție, ceea ce e foarte greu, frate. Deci fără servodirecție e foarte greu. Se moare foarte mult de la ATV. Se urcă ăștia așa pe munte și cade ATV-ul pe ei și o moare. Bă, incredibil. Am vizualizat asta. Trebuie să fii foarte atent. Deci am vizualizat chestia asta în care pur și simplu mă duc și zic, ah, shit, și acum ce fac? Ăsta e greu și o să cadă pe mine, mă strivește, da, gata, da, mor, da. Pa. Mău, ce am visat, Irina, nu știu bine să cred. Mău, Irina, trebuie să-ți povestesc cu... Și ce am visat, că am mers în vacanță la Vigeu de Sos. Și am fost la casa în George Dăbrăceanu și am luat ATV-ul și am murit. Oh my god, hai că mă duc la film. Și cu aia, ce mă doresc, ce mă doresc, era oble intrarea la Dăbrăceanu, la Dăbrăceanu, pula mea. Și m-au recunoscut oameni, asta a fost, hai. Hai că s-a încheiat așa rotund. Hai, super. Hai, super. Am închis ăsta aici. Bă, Costele, vezi că ai uitat mai paharul ăsta. Vin. Ai mai, uitat paharul, ia și coboară după aia. Mai adă niște vin, mă, dă și mai adu niște vin. Îl duci jos, îl duci jos, da, îl duci jos, da, te rog. Murături să mai aduci. Nu mai vin? Ah, ok. Doamne. N-ai ce să faci. Oprim aici. Hai. Aoleu. Oh, funny.